Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. Dacă titlul te-a atras, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Dacă vrei și tu astfel de citire, te invit oricând cu drag doar pe aplicația de tarot și astrologie Cristina Surpa, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că distribui aceste citiri. Pe mine mă ajută foarte mult. Să vedem așadar un mesaj din partea acestui oracol, prima dată. Hai să vedem. Au ieșit mai multe mesaje. Primul mesaj e Zodia Fecioară. Avem alimentație, da, digestie. Discutăm despre o perioadă în care poate chiar munca este foarte importantă pentru tine. Ești într-o perioadă în care te organizezi foarte bine. De asemenea, văd faptul că te preocupi foarte mult și de sănătatea ta, dar și de un stil de viață sănătos. Putem să discutăm și despre startul unei perioade în care lucrurile încep să arate altfel în viața ta. Poate chiar discutăm și despre niște schimbări pe care tu le inițiezi în acest moment pe rutina ta zilnică. Acum știți cum e, că schimbarea, da, începe și cu rutina zilnică și după aia schimbările mai mari. Apoi avem disconfort. E ceva aici care nu îți place, fie legat de munca ta, fie legat de rutina ta, și eu din ce văd aici e ca și cum vrei să rezolvi, vrei să vindeci, vrei să repari această problemă. Bun, hai să vedem. Avem așa, casa a 10-a, autoritate. Fie este vorba despre faptul că nu te simți în autoritate, da? Nu te simți în putere, fie pentru unii poate să fie și o problemă legată de un șef. Da? E ca o confruntare aici, da? E ca o opoziție, mai văd eu. Da? E un mister pe care îl vei desluși. Mai vreau o carte. Avem aici Zodia Vărsător cu mesajul colaborare. Deci pentru unii poate are legătură cu faptul că nu colaborați suficient de bine, fie cu partenerul, privind munca zilnică, privind rutina, privind sănătatea, fie pentru unii discutăm și despre o problemă aici legată de un coleg de la muncă sau legată de niște oameni din jur. Dar ce văd eu este că e o perioadă, da? E o perioadă în care tu ești invitat să acționezi cu mult curaj, să acționezi într-un mod diferit, tocmai pentru a ajunge la această abundență. Ok, hai să vedem așadar și oracolul lunii, ce părere are pentru tine. Wow, avem o lună nouă, un nou început în viața ta. O nouă etapă. Fie este o nouă etapă în modul în care tu acționezi, fie discutăm chiar și despre o nouă persoană, o nouă viață, o noutate extraordinar de mare și plăcută sufletului tău. La baza pachetului avem aici, visul tău are nevoie de un plan practic. Da? Ești foarte aproape să-ți atingi scopul, spune oracolul. Mai vreau o carte. Au ieșit două mesaje și avem așa, arată lumii cine ești tu cu adevărat. Avem o lună plină în Vărsător. Deci aici putem să discutăm și despre prietenii din viața ta care poate te îndeamnă spre acest nou început, dar poate să fie și startul unei perioade în care tu dai dovadă de autenticitate, ești sigur pe tine, știi foarte bine ce-ți dorești. Și avem aici și o lună nouă în Scorpion, da? Lucrează cu fricile tale. Eu zic că este o perioadă în care e nevoie să-ți învingi o teamă. Teama de schimbare. Da? Acest disconfort pe care eu îl văd aici, da? Te îndeamnă către schimbare, către transformare. Ok. Hai să vedem acum și un mesaj din partea acestui oracol. Test. Deci tu în momentul de față treci printr-un test. Da? Avem așa, slăbiciunile și puterile tale sunt testate.
Și aici, repet, fie că discutăm despre o relație, fie că discutăm despre muncă, despre viața ta la modul general. Deci tu ești într-o perioadă în care viața te pune la încercare să vadă dacă tu ești dispus să faci curățenie în viața ta, da? Să elimini acele lucruri care nu îți fac bine. La baza pachetului avem așa, căsătorie. Căsătoria unor suflete reprezintă o uniune divină. Interesant. Uită-te în profunzime și descoperă scopul relației tale. Foarte interesant. Vreau să iau niște mesaje din partea acestui tarot. Să vedem ce trebuie tu să știi în acest moment. Avem 7 de cupe, deci o perioadă în care tu ai multe opțiuni sau este cineva în jurul tău care își face tot felul de iluzii, are mai multe opțiuni. De asemenea, văd foarte clar faptul că te afli și într-o perioadă bună a vieții tale. Posibil să-ți faci și prea multe planuri sau pentru unii poate să fie și despre faptul că aveți prea multe responsabilități pe cap, aveți prea multe activități, da? Sunt prea multe lucruri. Însă ce mai văd aici, văd și un succes foarte mare, o bucurie foarte mare, dar și o dorință foarte mare a ta de a duce acest vis în realitate. Totuși văd aici o perioadă de succes pentru cei mai mulți dintre voi. E un succes, e o bucurie, e o revelație. Marea preoteasă, 10 de cupe. Poate să fie și un moment în care simți nevoia să te retragi mai mult alături de persoane foarte apropiate de tine. E ca și cum vrei să-ți restrângi grupul de oameni, e ca și cum îți ții sentimentele secrete. Ai un anumit ideal la care tu lucrezi aici, iar pentru unii este și o perioadă de studiu. Da? E ca și cum studiezi ceva, analizezi ceva. Pentru alții, parcă, nu știu, sunteți într-o perioadă în care parcă nu știți ce vreți, da? Fie legat de ideea de familie, fie are legătură și cu faptul că vă faceți tot felul de gânduri în legătură cu tăcerea cuiva, în legătură cu o persoană care e mai retrasă, e mai izolată. Mai văd aici o persoană foarte sensibilă, iubitoare, este o persoană care știe multe, dar spune puține. Discutăm despre o energie feminină în special pentru unii dintre voi, care e din casă, din familie, sau persoana asta are mai multă cunoaștere sau te poate ajuta într-un anumit mod. Mai vreau o carte. Și avem așa, 5 de bâte. Este o oarecare agitație pe care o văd eu aici. Poate să însemne și gelozie, dar și o discuție în contradictoriu, însă văd clar și pe cineva care luptă pentru scopul său, luptă pentru ceva anume. Mai vreau o carte. Avem lumea aici. Deci o luptă, da? Ceva pentru care tu lupți. Fie este vorba despre o persoană, fie este vorba despre un loc de muncă, fie pur și simplu te lupți așa cu viața de zi cu zi, dar aici lumea mie mi-arată un final fericit, îmi arată bucurie, eliberare. E ca și cum ai tot ceea ce îți dorești, ești în lumea ta, ești acolo unde tu îți dorești. Și avem și turnul, da? Turnul, cavalerul de cupe. Poate să fie pentru unii și o rupere bruscă, fie într-o relație de cuplu, fie persoana aceasta te poate surprinde, da? Că vine către tine și îți povestește despre acest turn, da? Sau are o problemă mai mare, pentru că turnul înseamnă și o demascare a cuiva, înseamnă un eveniment neprevăzut, înseamnă o rupere, o distrugere a unui anumit lucru. Și uite, cavalerul ăsta de cupe parcă e împins de la spate de acest eveniment și vine către tine. Mai poate să fie și că persoana iubită aici poate avea niște probleme, da? Fie la muncă, fie cu prietenii, fie de altă natură. Și uite, vine către tine, ca și cum fuge din acest dezastru, fuge din această situație. Pentru alții poate să însemne și faptul că voi simțiți că undeva în viața cuiva ceva se distruge, ceva se rupe. Și atunci simțiți și plecați de acolo. Da? Hai să mai vedem o carte.
5 de cupe. Văd aici pe cineva care are niște regrete după lumea. Deci cineva căruia îi pare rău după ceva ce a făcut în trecut sau după ceva ce a pierdut. Însă, după această pierdere, după această închidere, mie mi-apare asul de cupe. Mi-apare o veste bună, un nou început, noi emoții, o nouă dragoste, o veste care îți aduce pacea și liniștea. Dar e ceva ce apare foarte rapid. Pentru unii, ce simt aici să transmit, uite că are legătură cu niște secrete pe care cineva le ascunde. Fie este o persoană care lucrează la mai multe proiecte deodată sau are mai multe colaborări, e în mai multe părți. Hai să vedem ce spune acest oracol. Ce e cu 7? Na, 7 de cupe a venit clarificat de aceste cărți și eu cred că are legătură, da, cu mai multe opțiuni pe care cineva le are. Sau, pentru unii, poate să însemne și faptul că cineva nu vede lucrurile foarte clar. Poate e o persoană în jurul tău care are prea multe așteptări. Cineva care se luptă pentru un anumit aspect. Și avem aici Marea Preoteasă care a venit clarificată cu cartea iubirii. Deci, pentru unii poate să fie vorba despre o iubire în secret, despre o admirație în secret pe care cineva o are față de tine sau poate tu ai această admirație față de cineva. Și ce mai vede aici, avem un bărbat brunet. Da? E un bărbat care poate să fie cu gândul la tine. Mai vreau o carte. Și avem un succes. Poate să fie cineva, uite, care vrea să vină către tine cu un cadou, cu o propunere, o surpriză plăcută pe care persoana aceasta ți-o face. Avem așa, o femeie brunetă, inconstanță și un bărbat brunet. Deci parcă e un cuplu aici, în familia ta, în jurul tău, două persoane brunete sau cu părul mai închis la culoare. Oamenii ăștia pot avea niște probleme în relația lor de cuplu sau e ca și cum nu știu ce vor, nu știu încotro să se îndrepte, nu știu ce-i cu viața lor. Hai să vedem ce e cu 5 de bâte. Cineva care riscă. Absență și jucători. Deci cineva aici care e absent. Deci 5 de bâte, agitația asta mie mi-apare în legătură cu faptul că cineva e absent, cineva nu vrea să joace sau cineva poate a obosit să joace, a obosit să lupte. Dar poate să însemne și cineva care nu vrea să fie scos din joc, cineva care tot se luptă aici cu ceva anume. Ok. Și e un inamic, mai văd eu. Hai să vedem lumea ce spune. Ce e cu lumea? Avem retragere, admirator. Un admirator care se retrage. Cineva care renunță. Dar poate să însemne și că tu te gândești să renunți la această persoană, la acest admirator sau la acest personaj mai puțin plăcut. Hai să vedem 5 de cupe. Hoțul. Deci cuiva, uite, îi pare rău aici după o trădare, după faptul că a mințit sau poate să fie și faptul că, nu știu, cuiva îi pare rău pentru că a fost trădat sau că e trădat. Poate să fie și asta. Pentru că aici mie mi-apare multă dualitate. Uite, avem căsătorii. Deci cuiva îi pare rău pentru că a refuzat ceva, pentru că a plecat de undeva.
Asul de cupe avem o capcană, deci poate să fie aici și cineva din trecut care vrea împăcare, doar că această cărți zic că e posibil să fie o capcană, totuși, povestea respectivă. Avem o femeie colerică, da? O femeie nervoasă. Poate această veste, da? Această propunere care apare, da? Poate agita spiritele. Că, uite, sunt niște bârfe, niște vorbe, ceva ce tu auzi aici. E o nouă emoție pe care o simți. Ok, hai să vedem acum, să mai clarificăm puțin povestea. Să vedem ce spune și acest tarot. Am întrebat ce sunt cu lucrurile astea ascunse aici. Și mi-ești un cadou. Deci poate e ceva legat de o zi de naștere, un eveniment important, o zi de sărbătoare. Avem relație și văduva. Ei, poate e cineva, uite, de la muncă, da, care vrea să se apropie de tine sau care visează la tine. Pentru unii poate să însemne, da, și un secret legat de o relație care e închisă cumva de mult timp. Poate e o persoană, da, de care te-ai despărțit acum mult timp și care e cu gândul la tine. Pentru alții poate aveți un cuplu, da, prin jurul vostru, de care știați voi că nu mai e împreună și acum lucrurile pot sta diferit. Și pare pentru unii să fie vorba și despre ceva din trecut. Da? Uite, aici 5 de bâte mi-a ieșit, da, o pierdere și judecata, deci o discuție în contradictoriu, un moment complicat. O nedreptate, poate. Uite, văd un inamic aici. Deci e un inamic. Inamicul și Constanța. Deci cineva care se uită foarte mult spre tine. Sau poate să fie cineva care a rămas, da, cu niște gânduri ciudate. Cineva care te vede ca pe un inamic. Și avem așa, o bucurie neașteptată și gânditorul. Lumea, deci poate să fie o revelație pe care o vei avea, dar pentru unii simt eu aici că are legătură și cu cineva nou care apare și care îți poate deschide ochii. Iar dacă ești femeie, văd aici că totuși după ce apare persoana aceasta, văd totuși pe altcineva care e gelos aici, da? Geloasă. Și în final, ce văd eu cu vestea asta bună, avem casă și bani. Deci în final totuși, eu văd că discuția asta, da, sau pacea asta care apare are legătură și cu sfera financiară pentru unii. Sau poate are legătură cu munca în general. Însă uite, e și o veste ciudată care apare de la un bărbat. Sau dacă ești bărbat, e o veste ciudată care apare și care nu prea convine. A ieșit o carte. Ia să vedem. A ieșit broasca țestoasă. Da? Deci ceva care se mișcă încet, protecție. Deci e cineva care merge așa foarte încet. E o persoană care e protejată. Și avem loialitate, determinare, da? Avem o persoană fidelă, este o persoană care ți este alături, o prietenă, iar apoi avem soție, căsătorie, mireasă. Deci pentru unii, poate, eu așa simt să vă zic că e cineva în jurul vostru care ar vrea să se apropie de tine, doar că nu știe cum să facă, nu știe cum anume să acționeze.
Și avem direcție, călătorie. Poate e cineva de la distanță. Da? Dacă ești femeie, uite, mai poate să însemne și cineva care vrea să-ți propună un anumit lucru legat de sfera financiară. Poate are legătură chiar cu un proiect pe care tu îl iubești, un domeniu pe care îl iubești, dar pentru alții, eu simt aici că lucrurile se stabilizează, tocmai prin curățenia asta care se face în viața ta. Am întrebat ce secrete se află, da? Și avem așa, dorință, atracție, cooperare, colaborare. Deci, poate, știu eu, are legătură, repet, cu cineva care are o aventură sau cineva care îți spune că, nu știu, doar colaborează cu cineva și de fapt nu e așa. Da? Și uite, vei afla lucrurile astea. Avem ciclu, schimbare, deci ceva care se schimbă. Și văd și o persoană geloasă. Să vedem un ultim mesaj de la îngerii romantici. Ok, avem așa. Lună de miere, bucură-te de timpul petrecut împreună, fie cu partenerul, fie cu cineva din jur, fie este despre a-ți lua pauză, despre a-ți lua vacanță. Avem așa, tu meriți iubire și că iubirea adevărată merită să faci efort. Deci poate e un moment în care e nevoie să iei pauză, să-ți dai seama că în iubire, da, e nevoie să depui și efort. Pentru a recăpăta romantismul, bucură-te de tot ceea ce ai în jur. Iar ultima carte totuși e separare. Deci clar aici o separare mie mi-apare. Poate chiar o discuție în acest sens. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu vă doresc să aveți parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.